Ok, salut prieteni și bine v-am regăsit la un nou episod cu Samp. Bă, am observat foarte mult că vă plac episoadele din departamente și am zis că vreau să că pot profita cât pot de mult pe urma acestui cont. Edi mă lasă și de câte ori am încercat să intru pe cont niciodată nu era online, deci posibil să-i ofer multă atenție acestui cont. De ce nu, dacă aș putea să mut VIP-ul și tot ce am pe contul meu, sincer aș muta pe contul acesta. Pentru că, până la urmă, 725 de ore, un FH cât de cât ok, chiar mi-ar prinde bine, ați avea și voi mai multă acțiune, dar mi se pare că nu poți să muți chestiile alea. Dacă aș putea... Rank 5 Sal. Stați. Sal. Ok. Am și eu un quest aici. Arestează 5 criminali. Ok, wanted. Ia să vedem. Ceva aproape pe aici. Mersi coi. 3000 de metri. 507. Ok. Se deplasează destul de repede tipul ăsta, ce dracu. În fine, bă, data trecută, de fapt la episodul anterior am avut cât de cât susținere mai mare, adică de la 3 like-uri am sărit la 10, 11 și sincer mă bucură chestia asta pentru că, sincer, să vezi 3 like-uri la un episod nu te mai motivează atât de mult. Deci, astăzi vorbim despre importanța MDC 411 First Degree Murder. So 4-1 2 metri, probabil să fie sus. Ok. Deci importanța voastră în viața unui YouTuber e super mare pentru că, în primul rând, odată ce ai susținere, îți vine și cheful să filmezi, să postezi, să v-ați prins voi. Și să micu mare. Unde e nu ăsta? Nu știu unde e, dar eu îi dau somat, știi? Ah, găsi. 2. Și a treia. 3. Ok. Mai dau una. Ok. Nu, o 4-1, nu, 4-1. Una. 2. 3. Și a treia. Pa. Da. Deci, voi aveți un rol foarte mare, sincer, după părerea mea, pentru că eu cel puțin mă simt aiurea când văd puține like-uri, nu știu, puține vizualizări, pentru că, da, mă gândesc că sunt și la început și asta are un rol important, dar totuși văd la alții ca, nu știu, nu e ciudă sau gelozie, e pur și simplu starea aia aiurea care zice că, bă, n-ai niciun chef să filmezi, n-ai niciun chef să mai faci activitate, chestii din astea. Da, până la urmă treci peste și pula mea. Da, da. Dacă voi considerați că nu e destulă calitate în momentul de față, atunci, da. Nu știu. Unde e frate ăsta? Ok. Da, eu consider că am o calitate cât de cât ok, nu e cine știe ce, știu și eu asta, dar sunt la început cu YouTube-ul, au apărut diferite chestii față de când făceam eu și chiar aș vrea să mă adaptez după stilul și chestiile astea noi pe care, de fapt, care au ieșit. So 451. Dacă aș putea, de că ai călcat pe cineva cu mașina man. De ce? L-am luat primul, hai, pa. 2. Băgam și banii. 258.
Știi, l-am sumat primul prieten, adică gen... Prieten. Prietene. L-am... E creten. Ok. Neconformare ordine 451. Mi s-a pus iartă asta. Știi? Eu l-am. Am sumat primul. Uite bă ce retardat e. Ai luat? Am luat. Wanted. E bună. Ia. Ia. Bă frate, mi s-a pus tastatura în română, dar... Ce română, că... Tot, fii atent. O pun pe engleză, de-o dracu. Gai. Bă. Șu, hu, a, țu. Ok, înțeleg că mi-e tastatura în română, dar... Ok. Stați 2 secunde. Ok, back. Nu știu ce dracu e la tastatura mea. Porfa. Am primit 3000, dar eu n-am făcut nimic, știi? Dar nu mai pot să... De ce? Bă, frate, ești nebun? Hai, dă-i. Eu iau puncte, dar eu nu fac absolut nimic, știi? Ce-a făcut tastatura? Ce-a făcut tastatura? Stai, mă. Mi s-au dus butoanele. Shift-ul meu e belit, se blochează. Ce aș putea să-i fac, frate, ești nebun? Shout language bear. Ok. O vreau pe engleză. O vreau pe engleză. Tot degeaba, coaie. Măcar să văd unde-i bara aia, măcar să scriu și o comandă, știi? +6. What the fuck? Nu mai știu. Shift Tab. Am reușit. Știu că era o combinație pe aici. Shift Tab, nu, Control Tab, Control Shift, ceva de genul. Stați dos. Ok, sunt sunat de atâtea persoane. Ăsta e pe clădire undeva? Ce dracu? Da. Wanted. 3000, 4000, 1200, cop atac. N-am voie să vin. Man, ăsta e deasupra. Sau, poate am? Ia asta să vedem. Ok, mi se vede arma, zici că e o sulă. Buvu. Bă, sincer, dacă n-ar exista vizualizatori sau persoane care ți-ar aprecia munca, nu văd rostul, frate.
Nu-i vă rost să faci YouTube, sincer. Adică gen, voi dați o energie pozitivă unui producător de content și na, e o stare super mișto când îți vezi munca și vizualizată și apreciată și na, e altă mâncare de pește. Ia să vedem, poate putem să elevator. Asta e de rank 2 și ăla e de ce? Asta e tot de rank 2? Uite ca poate să le-am. Medice, wanted. Era unul pe aici pe aproape. Ok, hai să mergem. Dar nu știu, ăsta e Maverick? Posibil. Hai să mergem după tipul ăsta. Trebuie să fiu pe undeva pe aici până la urmă. E în aer, mă, el. E în aer ceva, nu? Uite-l, mă. SO 391 391. Ce dracu. Așa e mai bine. RIP. E pe Vinewood. Ok. Sorry, man. Uite-l, frate, și pe ăsta. Mă gândeam cum mai face și Nab. De 7. Dă-te, bă, frate, ai infernul și... Nu-mi zic că vine tot pe aici. Și s-ar putea. Ai free? Stați. Da. Dă kill. Măsă. Free 391, nu? 391. Mai fac și lui din niște monăți. Ok. Merge să-i dăm free băiețașului. Deschide, frate, asta. Sincer îmi doresc ca virgulă contul ăsta să ajungă un rank 15 aici prin poliție, chiar. Free 391 101 3. Ți-am dat, man. Am fost bolange, trebuia să-i dau pe $1. Ăsta de ce are skin de Grove Street sau ce e? 206, 396, rapid! Salut! Salut! Max, salut Max! Max, aici tin. Te-ai prins tu. Merge după păițașul ăsta. Ok. Făcut accident. Bossul. E ăsta cu... Una. Frate, ești nebun. 2. 3. Țapă. Pa. G. KF 396. Pac.
Mergem să-i dăm arest băiețășului ăsta. În sfârșit am prins unul. Da, bă, începe să meargă din ce în ce mai bine Sampo, dar tot n-am găsit niște moduri care s-ar potrivi pentru vremea de afară. Bine, că acum e foarte ger și frig și... Da. Da. Cred că îl arestăm pe tipul ăsta și închidem episodul. Cât e ceasul? 2:41. Time. Cât i-am jucat pe cont? Frate, greu merge. Ar trebui ca ăștia adminii, ceva, liderii, să schimbe, frate, motoarele astea. Bagă și tu un PCJ. Nu NRG, PCJ, că le merg mai repede decât drujba asta. Vorba aia, polițist ca polițist, dar nu poți să ai parte de orice, nu? Mereu să-i dăm arest tipului ăsta. Up. CF, ăsta cu CF. Arest 396 salpa. Da, bă, cam asta a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like și un subscribe, ar fi destul de ok. Eu am fost Tin pe contul lui Edi, tot aia. Deci, până data viitoare, aveți grijă de voi. La revedere!